Nu mai schimb de 82 ori. Hai, stai așa. Ce vreți? Păi unde vrei să? Stăm aici. Canapea? Unde stăm? Vrei să stăm afară dincolo? Nu, că cred că ocupat. Hai să stăm pe canapea asta. Și mie mi se termină cioco alb. Adică mai am să-ți dau o bucățică ție și una mie. Nu, mănâncă. O, dar ce aveți pe aici? A? Nu-mi place aici. Nici mie nu-mi place aici. Hai până sus. De ce? Ce tare cum am pus pozele în album. Ha. Nu ți-ai cană? N-ai. Dar e a ta sau a mea? E a mea. Nu. Acum tu vii cu mine rapid. De ce? Vino încoa. Ce s-a întâmplat? Vino încoace. Și vezi că, De ce? și vezi că mă supăr. Nu. Da. Vino încoace. Vino încoace. Dar nu vreau. Vino încoace și Cristian. nu mai fă figuri. Vino încoace. Dar nu vreau. Vino încoace și nu mai fă figuri. Nu mai fă figuri. Dar nu vreau. Vino încoace și nu mai fă figuri. Ia uzi mă la ea, nu vrea. Ați mâncat tiramisu? Eu da, e buonisim. Da, am mai rămas. E cu lapte. E cu lapte, nu? Nu. Ah, atunci am să mă... Eu am crezut că e cu lapte și n-am vrut să exagerez. Ia uite-o, e mieri. Nu-i... Am nevoie de baie, nu mai pot. Și la ce mă ajută pe mine? Tom. Doamne, faci ca mine deja. Dar ce vrei, să le înghit? Nu, să le mesteci. Da. Haide, nu fă. Dar dă mai mică. Haide, nu, hai. Dă mai mici. Hai că ai nevoie de vitamina mai C. puțin. Deschide gura. Cristian. Deschide gura. Așa. Hai, mestecă. Nu înghite, mestecă. Hai, mestecă, îți mai dau puțin miere. Îți mai dau miere. E miere. Hai, mestecă. Asta e bombă de vitamina bună. C. Păi știu că e bun. Mai vrei miere? Hai că am nevoie și eu. Dar coaja aia e tare amară. E fomită. Nu-mi place cum arată. Gustă. Și mai cred că nu mai stai să mai faci de mâncare. Îmi zici că e fiert. Hai, deschide gura. Nu, dar Deschide de ce gura. dai așa mult și tu ești așa puțin? Hai să vezi că iau acum mai mult ca tine. Deschide gura. Mă dă mai puțin, că vezi că mai e bine. Deschide gura. Wow! Ce periculos ești tu, mă. Uite, ca tine. Vezi? Dar ce nu vreau coaja? Cu e vina? Ninge. A ta. Păi dacă tu nu... Ce
Ce ochi ai tu? My soulmate. Eu să? Mhm. Mi înfundator n-are. Ia stai, să-mi desfund. Să-mi înfund și mai tare acum. Trebuie să-mi se fundă sucul. Doamne, Cristi. Mi-a dus niște rău, ce rău. Chiar nu mai pot.